Bună seara, bine ați venit! Numele meu este Daniel Oancea și sunt scenaristul acestui film. Am venit aici în fața noastră împreună cu cei din producție, cu colegii mei din producție, respectiv Lucia Barat și Paul Micșa. Bună seara din nou, sper din tot sufletul că v-a plăcut povestea noastră. Noi am dorit din tot sufletul să transmitem o poveste despre dragoste, o poveste despre iubire și noi mereu spunem că binele învinge și asta am dorit să transmitem alături de acești copii minunați. Sunt doar o parte dintre copiii care au jucat în filmul Ecaterina. Dorim să vă mulțumim foarte mult că sunteți în seara aceasta alături de noi. Avem și pe Milan, care este din Timișoara, alături de noi, pe Marius și pe Adrian. Vreau să le dau lor microfonul să vorbească. Mulțumesc tare mult! Bună seara, Timișoara! Vă mulțumesc că ați venit, sper că v-a plăcut, sper că ați râs, nu numai v-ați întristat, da, la unele momente. Vă așteptăm la Ecaterina 2 și Revelion fericit să aveți! Vreau să vă mulțumesc că ați venit să împărtășim împreună această frumoasă poveste și vreau să vă zic că a fost pentru prima oară când am văzut filmul, nu l-am văzut, niciodată nu văd filmele înainte de premieră. Vreau să fiu surprins de ceea ce am făcut și nu o să fiu un judecător al filmului, mi-a plăcut. Multe scene au ajuns la sufletul meu și vreau să-i mulțumesc Lucii, lui Dan și lui Paul că m-au băgat în filmul lor și nici eu nu mă așteptam să am atât de mult plăcerea asta de a mirosi chiloți. Ne-am adunat toți, au fost 2-3 săptămâni plin de stres, dar împreună am reușit să construim acest film cu o echipă minunată. Ne bucurăm că sunteți aici, vă mulțumim. Așa cum am spus și la celelalte premiere, ăsta este un proiect despre prietenie, despre susținere și despre umanitate și emoție. Eu mulțumesc echipei. Mulțumesc echipei de producție, mulțumesc Lucia, mulțumesc Dan, mulțumesc Paul că ați avut încredere în mine. Vă mulțumesc că ați vizionat filmul Ecaterina și sărbători fericite! Bună seara, în primul rând! Vreau să vă spun că mă simt norocos să mă aflu în fața voastră și vă aștept la Ecaterina 2 în număr cât mai mare. Și vreau să vă spun că Ecaterina 2 nu este doar despre traumă, este și de momente speciale și sărbători fericite. Vreau să vă mulțumesc și eu și să vă spun că Dumnezeu lucrează prin oameni, iar dacă aș putea să vă rog ceva ar fi să fiți oamenii prin care Dumnezeu lucrează, să fiți mai buni, mai recunoscători și să oferiți iubire, pentru că nu costă nimic, dar schimbă totul. Vă mulțumesc încă o dată. Vreau să vă mulțumesc atât eu cât și întreaga mea echipă, sunt sigur că sunteți aici în seara asta. Cu siguranță fiecare din voi ați făcut un efort pentru a fi aici și vreau să transmit un mesaj. Vă încurajez să cumpărați cât mai multe bilete la filmele românești, indiferent de producție, de oraș sau de cinematograf, pentru că doar așa puteți să țineți această industrie frumoasă în viață. Mulțumesc! Bună seara! Sinceră să fiu, am multe emoții, cu toate că am fost deja la 3 premiere, întotdeauna mă apucă emoțiile când trebuie să vorbesc în fața publicului, dar tot ce pot să zic este că mă bucur că vă aflați aici, că ați venit la film. Am creat împreună ceva minunat. Fiecare dintre noi a adus o piesă în această poveste. Fiecare moment, fiecare efort, fiecare zi a contat. Suntem aici datorită muncii și pasiunii fiecăruia dintre noi.
Timișoara, sunteți minunați! Vreau să vă mulțumesc că sunteți în această seară lângă noi. Sper că v-a plăcut filmul și povestea Ecaterina v-a impresionat. Vreau să vă spun că am învățat foarte multe din această experiență, dar cel mai mult am învățat despre prietenie și despre colegialitate și despre copiii din orfelinat și am început să-mi apreciez mai mult familia. Să joc în acest film pentru mine a fost o experiență minunată pe care nu voi uita niciodată. Mulțumesc întregii echipe și mulțumesc pentru răbdare și sprijin. Sper că v-a plăcut povestea noastră. Dacă v-a plăcut filmul, că aplaudați! Ce pot să vă spun este că e o nebunie pornită cu prietenii care sunt aici toți suntem prieteni, practic nu mai existăm altfel decât împreună. Vă așteptăm la Ecaterina 2 și promitem că o să fie mai puternic decât Ecaterina 1. Era treabă de timp. În momentul în care noi ne-am ales acești copii minunați pe care îi avem în producție acum, i-am ales să joace în film, știam că și nerăbdarea lor contează și cred că practic ăsta a fost factorul decizional care ne-a făcut să facem acest film, fără buget, fără absolut nimic. O nebunie, practic. Da, de aici e nebunia. L-am făcut, am arătat ce putem face, am reușit să scoatem din acești copii care nu sunt actori și au devenit actori, să-i aducem pe marile ecrane, cel puțin la noi în țară deocamdată, și am lucrat cu ei, vă spun sincer, cam o lună de zile. Deci noi într-o lună de zile, acești copii au uitat și de telefoane, și de TikTok, și de absolut orice, veneau, abia așteptau să vină și să joace, să intre pe set și să joace, să se îmbrace și așa mai departe. Aș vrea să-i aplaudăm pe toți părinții acestor îngerași, pentru că fără ei, îngerașii ăștia nu puteau să fie în film. Mulțumim mult! Acum Dan îți predau legătura pentru întrebări. Orice. Merge! Avem acoperiș. Avem? Acțiune! Bam, bam, bam! Încearcă să faceți odată!